Hei, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Ce faceți? Nu mai filmăm Minecraft în viața noastră și că vreau să fac serie. Păi frate, 27 de vizuri. Nada se uită, nada. Nada. Nada flăbulă de făcut. Ce? Nimic. Ok. Ne vedem în meci, ne vedem în avion, ne vedem țuț. Ei, salutare! Și bine ne-am regăsit în avion. Acum ai dat să-ți și mie numele, că și eu sunt aici. Ce vorbăreț e ăsta. Mă refeream la lab. Bun, bă băieți, am uitat cum îl cheam pe fratele meu Alexandru, care filmează aici cu noi. Unde merge? Tot acolo. Unde a fost și seara. Da, mă, băieți, mă, nu știu, dar cred că v-am zis pe episodul ăla, nu cred că l-ați văzut foarte mult lume. Noi avem aici un loc secret, cred că îl știți, mă. Da, hai odată că trebuie să ajungem acolo. Oh, da, mă. Eu n-am pus check. Da, bine, că prima dată noi ne-am ștecat ca să putem să luptăm ăla. Nu trebuie să mă așa. Da? Da, din prima așa am aterizat puțin și am găsit margine. Nu place doar de știu, nu știu ce este. Nu se aude. Am dat puțin mai tare să nu... No, să mă răs. Eu, ce sare? Îmi place mult, că nu știu de voi. Dacă eu mi se pare o armă foarte eficientă. Un pistol. Hai, mă. Hai că luptăm acolo. Hai că acolo, de să nu am unul. Altă înaintea noastră. Hai, mă. Da, hai. Hai, mă. Hai, da, dă-i. Stânga, Cu noi. stânga, dreaptă. Stânga, stânga. Stânga? Stânga? Mai dau stânga? Asta mai filmează. Mă, băieți, mă, ne vedem la peșteră. Ei, ia uitați, mă, ce-am găsit. Dai tare. Eu am descoperit asta, o dată, dacă nu vrei mai tare. Mai bine să durează. Da, hai că am și cine să-mi pun baza. Vrei să murim amândoi, mă? Nu mai, Așa un cloc. nu mai trage, mă. Da, eu am tras în greșeală. Bă, dar pe unde, mă, să intră? Unde e cu Nu, mă. În locul ăla. A, pe aici. Și eu machior de fire, nu băgați de seamă. Da, unde e calul? M24. Ai trecut instant din gură. Adică eu mă plimb de aici de jumătate de oră și tot intri din camă și
Fac De două. aici. N-am făcut între ele, că ai nevoie. Nu am nevoie. Dacă ai nevoie. Dau holograf cu jos acum pe ăsta aici. Totuși, nu prea stai la apropiere cu frumoși ăștia. Ieșim când lutăm mai bine și găsim și mașină. Bun, i-am mă, să încercăm totul. Leu! Gata. Stai jos, stai pe crouch. Crouch. Că nu... Oh, te băi, perversul. Ia uite, le-a pervers. Gata, gata. Bă, tot timpul ai norocul ăsta, e că în caz. Acum merg pe aici, sunt dreptă să merg, nu? Nu ești să-ți dau aici. Bă, dacă ai fost pervers, căzuș. Adică plec. Bă, eu mereu ca tine de acolo. Da, mă, dar pervers. Să mereu am eu viața și mereu mor. Bine, mor. Ia te, dai treaba tu meu. Stai că n-am viață. Hai zui. Adică, în spate, nu de pe. Bine, că trage drabană acum. Hai, urcă. Pune check. Merem. De fapt, cred că știu unde să merem. Merem la campanie. Nu am armă. Dar mai mult merem la luptat. Că eu vreau un par. Da, și eu vreau glanț. Din 4. 556. Nu, cu pistolul ăsta îți fac din secret. Ce crezi? Hai la play. Putie tu. Nu mai tragi, mă, serios acum. Ori adună ăsta. Ori mă sperie. Ce chiar de mine știu. Doamne fere, pe ăsta îl sună fix când filmăm. La doamne întoarce. În gata, sunt de săsuire ăsta ca să tragă. Dacă tu erai aici. Lasă. Bă, fraților, bă. Ne vedem când îl găsim și pe ăla, bă. Eu am dat headshot. Tu i-ai dat. Bă, băieți, e unul pe aici, mă. Da, are stat. Uite, mă. Cum mai e? Vale, vine să luptează pe ăla, vale. Mamă, ce avură ăsta, rai, mă. Ce am avut? Scop de 8, mă. Să de 6. Da, nu e pe ăla jos dacă tu l-ai de 8. Vine, ia. Vine aici. Mamă, ce bine, mă. Vine în coamă, vine aici, vine aici.
Poate ai nevoie și ceva de la asta de aici. Nu vreau doar. Hai frumos, mă, frumos. Holograficul îl aruncăm, ăsta îl punem aici. Ia să nu mai uităm și noi puțin. Holograficul iar îl aruncăm. Așa să vedem și noi poate mai este cine. Nu vine zona. De unde? Bă, nu merea să tragi, nu merea să tragi, că e botană ăsta. E bot. Bă, stai mă, nu mai jura. Nu mai jur. Mă sperie, tu știi că eu când mă sperie îmi jur. Te rog să te abții, mă. Mă scuzați-mă, cenzurăm partea asta, ăla. Ola e. Uite mă, mai muri unul aici. Mi-e frică să-l lutez. Câte kilore? Păi eu am 4. Și mai sunt 21 de persoane. Tot cu noi 23. Uite, Unde e ăla, că mă duc eu să pe lutez? 18. Unde e ăla, că mă duc eu să lutez? Dar e lutat, mă, n-ai să mai faci. Am luat glonț. Că dau să mă dezavantajez. Bună idee, dă să ne facem HP cu amere mai jos. Mă, băieți, mă, ne vedem la următoarea luptă, mă. Zis aici fratele Alexandru că e un drop. Unde să fie ascuns? Nu mai el Bă, știe. aici pe stradă, uite-l, mă. domnule. Îl văd, mă. Variu, ăla să fie. Dacă te apropii de el, îți dau cu molotov în cap. Da, eu sunt primul la el. Vedem. Jos. Pleacă, băi, pleacă. Bă, de ce ești prost? Bă, pleacă. De ce ești antrenat? Bă, nu mă jura. Mă jur după ce termină. Opa! Eu băi, am vrut să-l dau mai în spate. A, groza pot să o iei. Păi da, normal că o presă. Aruncăm. Iar, Aruncăm double barrel-ul. ce mai un drop, colea. Vai la el acum. Groza cu scop de șase. Du-te ia tu motorul ăla, că eu le-au bă. Uai. Bă, dacă n-ai tras tu cine i-a tras? Ăla cu nocul. Cred că... Da, că... Hai, Venter, că eu încă... Mai ai molotov? Uite, da, mă, dar nu ajunge până acolo. Să nu mă fi văzut ăla. Bă, eu i-am dat un heads, dar cred că i-am spart cască. Uite, uite, se mișcă, e la drop acolo. Stai așa că îl văd. I-am văzut genunchiul, da? Și eu. Jad, mă, cum se mișcă. În spate, mă! Uite. Bă, grupul, bă. Cred că
era botan și ăsta, 5 kg, ar trebui să am 6 Ce kg. botană, că omul avea car, omul era bazat. E pe moarte și pe viață, omul. Bă, nu ăsta copacul bun. Nu pe la copacul meu. Ăsta mi copacul. Am pus un pretoriu. Bă, nu mi este copacul, dar în fine văd mai bine. Trasă ăștia, bă. Bă, nu dă dură, bă. Nu dă dură. Dar nu știu, bă, că nu mi-a spart nimic, nici casca nu mi-a spart. Mă pus să znoc, znoc. Dacă eu vin, Cred că e de la piatră, bă. te răs la mine? Nu. Sau, ba, da. Hai că încerc, mă, dar cred că mă împușcă, bă. Mă împușcă, da. Stai acolo, stai acolo. Nu pot, mă, că mă mănâncă. Hai aici. Ce-o mâncați pe cine? Îți-o dau să-ți iei. Hai, vine aici, mă. Mă sus bine aici. Vine aici, mă. Așa, dăm și mie, dăm. Bă, să nu... Mi-o da, mă. Mamă. Mă, băieți, mă, ne-o da, mă, ca Bă, dar ftic, ți-ai mă. în 24. Atâta tintere. Dar cred că carul e mai bun. Ai avut ce lutat la mine? Gata, l-am zărit. Dar de ce stai în copac? Dar de ce s-a blocat jocul? Da, ce mare că tot ce s-a luat. Da, ți-am zis, mă, că carul e mai bun. Tot pe să stai. N-am pus cam atâta cu acest episod, locul 6. Crezi că facem și noi un win? Dați like. Și subscribe. Păi, oameni. Sunt mortul. Bă, n-am mai avut noi 100, dar n-am mai postat atunci și a scăzut la 97. Și până am văzut că s-a făcut 98 și... Eu văd că ăsta mă lutează. Na, hai ne vedem data asta.